Tipi o orașie. Dacă ne aducem bine aminte, în decembrie premierul spunea cu siguranță se vor termina lucrările și va fi dat în folosință în octombrie, cred, 2014. Deci anul acesta ar fi trebuit să fie finalizate lucrările. Eu sunt convinsă că și la vremea respectivă, și în decembrie, și înainte, și încă de la începutul demarării acestei construcții, s-a știut că există niște probleme, că sunt alunecări de teren, probabil că s-au făcut niște studii la vremea aceea și toate aceste impedimente erau cunoscute. Deci era suficient de mult timp pentru, fie pentru a găsi o altă soluție tehnică, fie pentru a remedia într-un fel această problemă. Faptul că ieri domnul ministru Șova a anunțat că este posibil să rezilieze contractul, pe mine mă surprinde. Pentru că domnul Șova are o experiență suficient de mare ca să știe că dacă reziliază contractul, nu face altceva decât să lungească foarte mult finalizarea acestei autostrăzi, nu face altceva decât să demareze o nouă procedură de licitație care, dacă punem la socoteală toate contestațiile și toate procedurile de contestare, s-ar putea să se finalizeze cam într-un an jumate. Păi dacă de-abia după un an jumate domnul Șova semnează contractul, care contract se va derula în alt an și jumătate, gândiți-vă dumneavoastră că 2015 deja nu mai este un termen realist de finalizare a autostrăzii Sibiu-Orăștie. Cred că, pe de o parte, va devansa prea mult termenul de finalizare a lucrărilor, nepermis de mult, pe de altă parte vor costa foarte mult aceste noi studii, noi proiecte și deja este un lucru care nu poate mulțumi pe nimeni. Eu sunt convinsă că dacă discută cu constructorul, cu proiectantul, pot găsi o soluție tehnică în așa fel încât să continue lucrarea și să o finalizeze, bun, poate nu în octombrie, dar măcar la începutul anului 2015, în așa fel încât să nu mai avem iarăși alte termene. Deja oamenii s-au săturat să tot aștepte și să tot primească promisiuni pe care niciodată nu le văd îndeplinite. Ați fost ministru al transporturilor. Știți dacă în acest contract sunt prevăzute despăgubiri și dacă bea în ce valoare? Cu siguranță sunt prevăzute despăgubiri. Domnul ministru Șova a fost cel care s-a ocupat de drumul de autostrăzi prin CNADNR. Eu nu am văzut contractul acesta, Sibiu-Orăștie, însă în toate contractele pe care le aveam la Ministerul Transporturilor, pe feroviar, pe aeroportuar, pe naval, în toate existau clauze și sigur că erau și despăgubiri. Deci nu văd de ce în acest contract să nu fie existat despăgubiri. La momentul la care contractul a fost făcut, CNADNR-ul era Ministerul Transporturilor. Deci Ministerul Transporturilor a făcut contractele în același mod pentru toate modurile de transport, da? Și cu siguranță sunt astfel de clauze, despăgubiri. Probabil că domnul Șova va trebui să ne răspundă și la această întrebare. Cât va costa rezilierea contractului? Cât va costa în timp finalizarea acestei lucrări? Și la ce prețuri se gândește să finalizeze aceste lucrări cu o nouă companie care va trebui să facă, repet, un nou studiu, un nou proiect și execuția? Ce explicație aveți noastră din punctul ăsta de vedere, având luând în calcul explicația că decizia luată de a rezilia contractul este cea de natură economică, pentru că ar costa prea mult ceea ce compania italiană oferă ca să se remedieze? Unde este explicația din punctul nostru de vedere? Știți cum stau lucrurile la București? Se blochează multe investiții la nivel de transport, pe Sibiu vorbim, și de
Pitești-Sibiu și de autostradă, practic, de Traseul 3. Eu știu că parlamentarii noștri și chiar cred că de noastră, de domnul deputat Cazan, ați făcut o interpelare și așteptăm răspunsul domnului ministru Șova exact cu privire la aceste aspecte pe care le-ați precizat. Care sunt motivațiile de natură economică și de ce consideră domnul ministru Șova că este mai ieftin să reia procedura, da? Asumându-și chiar penalizări pe care ar putea să le plătească față de compania cu care are contact acum? Și cât va costa în final, mă rog, când se va termina această lucrare? Nu cred că se va termina foarte repede dacă reziliază și începe o nouă procedură de licitație. Dar răspunsurile cu siguranță vor veni în urma interpelării făcute. Este o interpelare făcută de